Spațiu multicultural cu săli de concerte moderne, inclusiv la subsol, cu cafenele și un restaurant cu vedere panoramică, un parc amenajat și pentru evenimente, așa crede arhitectul care a lucrat acum 66 de ani la construirea și amenajarea sălii Palatului din București, că ar trebui să arate acum lucrarea pe care a făcut-o atunci. Are și un proiect deja pe care l-a arătat Ministerului Culturii, dar cel puțin deocamdată nimeni nu pare să fie interesat de el. În anii 60, sala Palatului a fost construită special ca sală de congrese a Partidului Comunist Român. E o sală care, explică arhitectul Romeo Belea, e făcută să capteze sunetul. Scaune de pluș, mochetă, nu să-l facă să răsune, cum ar trebui pentru o sală de concerte. Nu există nici măcar cabine pentru artiști, care acum se schimbă care pe unde apucă, prin birouri sau pe holuri, iar scaunele sunt cele montate în 1982. Ce s-a desenat atunci era perfect pentru tema pentru care era destinată casa. Acum ea este bizară. În timpul pandemiei, arhitectul a pus pe hârtie și a desenat planurile unui adevărat mall cultural care să înlocuiască sala Palatului. E un proiect ultramodern care include și așezarea spectatorilor în jurul scenei, așa cum se întâmplă în marile săli de concerte. Sala principală va putea fi adaptată la 4.000 de locuri în cazul concertelor pop sau rock, la 29.000 sau la 1.700 în cazul concertelor simfonice, caz în care s-ar putea crea locuri pentru public și în spatele orchestrei și în fața dirijorului. Sub parc mă extind cu funcțiunea ale sălii. Săli de spectacol transformabile, o sală de 1.300 de locuri. De altfel, întreaga zonă ar urma să fie transformată. Un amfiteatru în aer liber, pus sus deasupra parcului, că e hilar, ca la, în timpul festivalului Enescu, să am o coșmelie în piața Revoluției. Arhitectul estimează că în maximum 2 ani proiectul ar putea să fie gata, doar că deocamdată nimeni nu se grăbește să organizeze o licitație pentru refacere. Romeo Belea este cel care a refăcut și Teatrul Național din București și speră să reușească să transforme acum și sala Palatului într-un loc destinat publicului, cu expoziții, cafenele, cu librării care să schimbe viața culturală a capitalei.